Bun găsit la o nouă ediție din Viața Romilor! În emisiunea de astăzi vă prezentăm imagini de la întâlniri importante de lucru ale Partidei Romilor desfășurate în teritoriu, evenimente derulate în cadrul procesului de reorganizare a filialelor din toate județele țării. La Mioveni, conducerea Partidei Romilor a fost prezentă la adunarea generală ce a constituit oficial structura organizației județului Argeș. La Craiova, peste 400 de reprezentanți din comunități au fost prezenți la întâlnirea la care au participat președintele Partidei Romilor, Nicolae Păun, și membrii echipei sale. De asemenea, la Galați, conducerea Partidei Romilor s-a întâlnit într-o ședință comună cu liderii filialelor din județ. Rămâneți alături de noi, din Viața Romilor începe chiar acum! Înfruntând canicula de la mijlocul acestei luni, reprezentanții filialelor Partidei Romilor din județul Argeș s-au întâlnit la Mioveni în cadrul adunării generale. La eveniment au participat președintele Asociației Partida Romilor Pro-Europa, Nicolae Păun, împreună cu Bogdan Paraschi, subsecretar de stat în Ministerul Familiei, Tineretului și Egalității de Șanse, Leonida Mandache, președintele Organizației Partida Romilor din județul Ialomița, și Andrei Ionescu, coordonator regional. Adunarea generală a marcat un moment important pentru comunitățile de rom din Argeș, respectiv constituirea oficială a structurii județene, un deziderat de aproape 15 ani, realizat la inițiativa președintelui Nicolae Păun. De altfel, în cuvântul său, președintele Partidei Romilor a făcut apel în rândul liderilor la unitate și responsabilitate pentru coordonarea eficientă a acțiunilor în interesul comunității. Totodată le-a amintit liderilor locali prezenți cât de valoroasă este munca în echipă și cât de importantă este pentru romi o reprezentare coerentă în fața instituțiilor statului. Este foarte adevărat că în zona Câmpul Lung avem câteva localități care, de vreo câteva mandate încoace, au depus liste pe Partida Romilor și au obținut mandate de consilier și n-am decât să-i felicit. Mai sunt și alte localități care n-au reușit să pună liste. Gândiți-vă că dacă aceste 25 de localități s-ar mobiliza dintr-un număr de 108 sau 110, dacă nu mă înșel, toate câte sunt la nivel de județ Argeș, înseamnă o treime. Păi voi realiza ce înseamnă o treime? Ne-ar chema la dialog toată lumea. Sunt foarte, foarte multe județe unde Partida Romilor a făcut treabă extraordinar de mult și de bine. Sunt o grămadă de lucruri care trebuie să le facem în domeniul educației, în domeniul dezvoltării comunitare. Sunt foarte multe lucruri care le putem face în ceea ce privește mediatorii sanitari, mediatorii școlari, profesorii de limba română. Sunt foarte multe lucruri care le putem face pentru tinerii căsătoriți. Sunt foarte multe programe de sprijin a copiilor de la clasa 8-a la clasa 9-a, deci către liceu. Să nu mai spunem că la facultate avem locuri. Avem în cap foarte multe chestiuni pe care le putem discuta cu Consiliul dumneavoastră director și cu oamenii pe care dumneavoastră îi alegeți. Important este să dați dovadă de seriozitate. Treaba noastră este să vă ajutăm pe dumneavoastră să creșteți. Treaba noastră este să vă ajutăm pe dumneavoastră să vă dezvoltați. Nu pe noi. Că nu e cazul la noi. Treaba noastră este să vă faceți, să vă facem să înțelegeți că dacă nu vă dați silința, nu o să aveți rezultate bune. Asta este treaba noastră. Să creștem o generație tânără ajutată de voi, de oamenii mai în vârstă, ajutată generația de femei, de doamne mai în vârstă, împreună să formăm o echipă și împreună să ne gândim ce avem de făcut pe viitor.
dacă nu vom face chestiunea aceasta, repet, nu veți avea de pierdut decât numai voi. Eu cred, asta e opinia mea, eu cred că probabil și vouă v-a ajuns puțin cuțitul la os. Adică sunt convins că multe lucruri le aveți de rezolvat și multe lucruri ați încercat să le rezolvați singuri și ați cam văzut că nu se poate. Vouă nu vă trebuie decât puțină voință ca să faceți parte din marea familie a partidei la nivel național. Atât vă trebuie. Partida Romilor nu este un SRL. Partida Romilor nu este un obiect care mi-aparține. Nu este paharul meu și de aici nu bea nimeni decât eu. Nu, nu, nu. Nu există așa ceva. Nici noi, în calitate de bărbați, în momentul când întemeiem o familie, nu avem dreptul să fim chiar așa de categorici cu copiii noștri. Nu facem copii ca după aceea să stăm cu parul pe ei, să-i spunem, n-ai voie să faci aia, nu te duci la școală, tu te măriți, nu faci aia, faci aia, nu treci pe aia, o treci pe aia. Nu! Pentru că dacă ți-e drag de copilul tău, fie fată, fie băiat, îi cauți calea bună. Nu îi cauți calea alea. Și-ți cauți, unde, cum adică, cine este de bun ăla care să vrea să caute calea rea unui copil? Eu cred că nimeni. Așa și la Partida Romilor. Nu ai voie să spui, dom'le, face ce spun eu. Nu, nu, nu. Aici totul se conduce în echipă. Se ia decizia în echipă și interesul trebuie să fie comunitatea. Nu personal. Interes personal nu există. Dacă tu ajungi într-o funcție, să știi că nu te-a pus, n-a venit Dumnezeu și te-a luat și te-a pus acolo, apropo. Nu. Acolo ești pentru că Partida Romilor a făcut niște politici publice ani de zile și funcția de consilier local ocupi pentru că e vorba de politici făcute de Partida Romilor, funcția de consilier județean tot din cauza aia ocupi, inspector pe problemele romilor tot din cauza aia, mediator școlar, mediator sanitar, expert la prefectură și toate funcțiile astea pe care le-am obținut noi după 1990, profesori de limba romanii, toate sunt obținute datorită politicilor făcute de Partida Romilor. Și sunt oarecum satisfăcut sufletește, pentru că văd în sală că avem și doamne și domni de diferite vârste și mulți tineri. Am o satisfacție a dialogului cu dumneavoastră, plecând de la premiza că cu adevărat chiar înțelegeți ce se întâmplă astăzi aici. Și ce se întâmplă astăzi înseamnă că este un act de voință a dumneavoastră și eu am ținut cont și voi ține cont în continuare de doleanțele dumneavoastră. Toți dintre noi, toți cei prezenți, tineri sau bătrâni, femei sau bărbați, avem orgoliu. Oamenii, în general, sunt născuți cu orgoliu. Dar l-am explicat colegilor mei și lui Neagoie și lui Novac, bă, băieți, când e vorba de interesul comunitar, eu las la o parte orgoliu. Eu caut calea cea mai bună. Calea care poate să rezolve niște chestiuni. Dacă o ținem așa ca berbecii, baba ta, nu am făcut nimic. Respectând ordinea de zi stabilită, în cadrul adunării generale au fost validate, conform statutului, structurile celor 25 de filiale locale constituite, dar și comitetele de conducere propuse. După acest demers, reprezentanții Partidei Romilor au validat prin vot structura organizației județului Argeș, structura organizației de femei, precum și cea a organizației de tineret. Evenimentul a fost salutat de către colegii din echipa Partidei Romilor. Peste tot, în toate județele unde am mers, ce credeți?
Comunitatea romă reprezintă cea mai mare comunitate etnică, doar că nu știm să fructificăm pentru noi lucrul ăsta. Niciodată nu ne-am pus în postura în care să fim noi cei care decidem pentru noi, pentru copiii noștri și pentru viitorul copiilor din comunitatea din care faceți parte. Nimeni nu vă va reprezenta interesele mai bine decât cei care astăzi ați validat și votat. Fiecare președinte din localitatea voastră are un consiliu director în spate și este reprezentat în consiliul director județean. Nici o acțiune, domnul Novac, domnul Mustață, nici o acțiune care se va desfășura în județul Argeș nu va avea voie să se desfășoare fără a avea acordul consiliului director, pentru că asta înseamnă munca în echipă, unitate și modul în care Partida Romilor trebuie să lucreze de acum încolo. Dar avem speranța cu toții că înțelegem că prin unitate și nu separați, cum am fost până acum, suntem puternici. Vreau să felicit reprezentativitatea județului dumneavoastră. În ceea ce ați făcut, ați dat dovadă că există posibilitatea ca nu să fim uniți. S-a tot discutat că dacă nu o să fim uniți, cu siguranță suntem dezbinați și atunci nu o să putem obține ceea ce ne dorim noi. Ceea ce se întâmplă astăzi, ceea ce s-a întâmplat azi la dumneavoastră, de fapt s-a întâmplat în mai multe județe ale țării, atâta timp cât există legitimitate, acum, cu siguranță funcționalitatea acestei organizații va fi pe măsura celorlalte județe. Liderii nou aleși ai organizației Partida Romilor din județul Argeș au mulțumit colegilor pentru mobilizare și echipei de conducere de la București pentru oportunitatea de a reprezenta și lucra în interesul comunităților. Pe agenda de priorități a organizației există deja numeroase proiecte și inițiative menite să rezolve problemele romilor din județul Argeș, acțiuni ce vor fi coordonate împreună cu liderii organizațiilor locale, cu tinerii din Partida Romilor și cu reprezentantele organizației de femei. Împreună cu domnul Neagui, la nivelul județ am eliberat 40 de recomandări care toți elevii de liceu au intrat. Dacă n-ar fi fost Partida Romilor, n-ar fi avut loc această... Ce vreau să vă mai spun? Eu sunt alături de voi, de ei, colegii mei, de la Schitul Golești, de la Mănurel, expert local, Mogurel, care este expert local, vom colabora împreună, avem câteva probleme care ne confruntăm cu ele și ne vom deplasa în toate comunitățile să identificăm probleme de romilor. Eu am un principiu în viața mea și am învățat de la domnul președinte. Nu promitem nimic, încercăm să rezolvăm problemele care comunitatea romilor se confruntă cu ele. Astăzi a avut loc adunarea generală a Partidei Romilor în județul Argeș, în urma căreia s-a stabilit un comitet director, care după mine este mult mai importantă decât funcția de președinte sau prim-vicepreședinte. Hotărârile, și mi se pare democratic, de bun simț, din respect față de cetățenii noștri, ca toți să ia parte la decizii cei din comitetul director. Altfel, lucrurile denaturează iară și nu vom face pașii pe care ne-am propus, aceea de a face o formațiune unită în Argeș, puternică, și care să fie în slujba Partidei Romilor și a cetățeanului de etnie romă. Și avem Consiliul Director, din care fac parte 25 de membri. Pentru prima oară în județul Argeș a luat ființă organizația de femei condusă de doamna secretară Marcela Tudoroiu și o felicit. Are în structură femei din toate categoriile sociale, de la învățătoare, studente, până la casnice și femei care sunt implicate în viața comunității de romi. Apoi, organizația de tineret, tot la fel, pentru prima oară în Argeș, a luat ființă în urma susținerii pe care am făcut-o liderului de la tineret, domnul Geamănu Cosmin, e un băiat inimos, a adus lângă el tineri, elevi, studenți, ce tot la fel, care vor să fie și care și au venit din proprie inițiativă. Ăsta e lucru care mă bucură cel mai tare. Deci noi am atras doar prin rezultatele care le facem și prin felul, modul în care le-am știut să le explicăm ce își dorește Partida Romilor pentru comunitatea de romi. Altfel, asta satisfacție e și mai mare când vin și se oferă dumnealor să facă parte din organizație. E un lucru deosebit.
Președintele Nicolae Păun e pentru prima oară când l-am văzut că pleacă zâmbind și mulțumit de ceea ce a văzut. Îi mulțumesc din tot sufletul, eu am și spus-o clar de fiecare dată, eu am venit la Partida Românilor datorită dumnealui, că l-am cunoscut, de faptul cum reprezintă și cum se luptă pentru drepturile și libertățile cetățenilor de etnie romă, este un om implicat și drept, corect și just. Acum că a venit la Câmpul Lung, a venit la Câmp la Pitești, a venit să facă, practic, să ne adune pe toți la un loc, să încerce să legăm, de fapt, toate comunitățile, să legăm toate organizațiile care le avem la nivel de județ, să ne punem în slujba oamenilor noștri și să facem o organizație care, până la urmă, la 25.000 de oameni de etnie romă care avem în județul Argeș, e și păcat să ne avem o organizație sănătoasă, organizație solidă și cu perspective pentru viitor. În municipiul Craiova, Partida Romilor Pro Europa a organizat o întâlnire de lucru cu participarea a peste 400 de delegați. Președintele Partidei Romilor, Nicolae Păun, a sosit la eveniment împreună cu primarul Craiovei, Lia Olguța Vasilescu, și cu prim-secretarul Partidei Romilor, Iulian Paraschiv. Alături de primarul Craiovei au fost invitați și subprefectul Mariana Venera Popescu și Mihai Adrian Neatu Breciuga, vicepreședintele Consiliului Județean Dolj. Partida Romilor Pro Europa se află într-un proces de reorganizare. La nivelul tuturor structurilor județene au loc adunări generale ale Consiliilor Directoare, astfel încât structurile noastre locale să fie reconfigurate. Să arătăm încă o dată că Partida Romilor Pro Europa rămâne singura formațiune civică a romilor din România, cu structuri teritoriale și cu amplă reprezentare la nivel local. Rămân în continuare la ceea ce am spus de fiecare dată și afirm atunci când merg în alte județe, Partida Romilor la Dolj rămâne una dintre cele mai puternice structuri ale Partidei Romilor din țară. Felicitări Romeo și echipei pentru mobilizarea de astăzi. Aici, la Dolj, avem cele mai multe comunități cu romi tradiționale vorbitoare de limbă romanii, dar totodată au atras și tineri care să gestioneze și să facă parte din echipă. Cred că ăsta este principalul atu al echipei Partida Romilor de aici, de la Dolj, faptul că Romeo a înțeles că nu trebuie să rămână singur. Fără echipă nu putem face pași înainte. Cici Albano este student la Facultatea de Drept și Științe Administrative în cadrul Universității din Craiova, are 22 de ani, student anul 2. Bira Marius Bogdan, master Resurse Umane, Facultatea de Economie și Administrare Afacerilor. Tănăsie Florin, Universitatea din București, Facultatea de Sociologie și Asistență Socială, specializare aprobațiune. Constantin Alina Maria, elevă la Colegiul Național Pedagogic Ștefan Velovan Craiova. Nicolin Andreea, Facultatea de Litere. Ștefănescu Roberta, studentă Facultatea de Drept și Științe Administrative în cadrul Universității din Craiova. Stângă Florina, Facultatea de Moașe și Asistenți Medicali. Dobre Alina, master în kinetoterapie. Izabela Tiberiade, cred că cei mai mulți dintre voi o cunoașteți. Noi ne mândrim cu ea, este un exponent al tinerei generații, actualmente colaborator al Ministerului de Cultură din Germania, colaborează foarte, foarte mult și împletește relația cu nivelul internațional european și acțiunile, multe dintre acțiunile pe care Partida Romilor alături de alte organizații vin și le fac aici, la nivel local, în comunitățile pe care dumneavoastră le păstoriți. Felicitări, Izabela! Nadolu Maria Mariam, absolventă de master chimie compușilor biologic activ. Simion Sorin, student la administrație în cadrul Universității din Craiova. Voinescu Luiza, elevă la Liceul Tehnologic UCECOM. Și lista continuă, însă mă opresc aici. Vă rog să nu vă supărați cei care nu v-ați auzit numele. Am vrut doar să trec în revistă și să avem o imagine de ansamblu asupra publicului pe care îl avem aici în sală. Vreau să mulțumesc doamnei primar Lia Olguța Vasilescu, un prieten al nostru, al romilor,
Domnule președinte Nicolae Păun, domnule prim vicepreședinte, domnule președinte local Romeo Tiberiade, stimați invitați, în anul 2015 Craiova era nominalizată de José Manuel Barroso printre cele 7 orașe din Europa care a reușit să rezolve problema romilor, în sensul că toți banii europeni care au intrat aici pe programe au avut într-adevăr o utilitate față de alte părți din Uniunea Europeană, unde s-au făcut seminarii și nimeni nu s-a ales cu nimic. Aici chiar s-au dus în lucruri concrete. Acum vreau să vă dau iarăși o veste bună, și anume Ambasada Elveției, care gestionează fondurile elvețiene. De curând am avut o întâlnire cu ei și după această întâlnire am înțeles de la colegii de la Ministerul Muncii, mă rog, foștii colegi din Ministerul Muncii, că Ambasada Elveției ar vrea să implementeze proiectele de la Craiova în toată țara, tot ceea ce vine pe fonduri elvețiene. Bineînțeles că și la Craiova vor veni aceste fonduri elvețiene, ceea ce nu poate decât să ne bucure, pentru că înseamnă că noi ne-am atins targetul. Și apropo de asta, cu toții cunoașteți foarte bine faptul că în Craiova noi nu facem niciun fel de discriminare. Condițiile sunt aceleași pentru toți cetățenii. Sunt aceleași condițiile de sănătate, sunt aceleași condițiile de educație, sunt aceleași condițiile de infrastructură. Nu am început în alte cartiere, înaintea cartierului în care domiciliază mai mulți romi, ci totul se respectă așa cum cred eu că ar trebui să se întâmple într-o administrație serioasă, corectă cu cetățeanul, care nu așteaptă de la dumneavoastră doar votul și în niciun caz nu operează cu zahăr, ulei și ce mai discuta pe aici Iulian. Știți foarte bine că în ceea ce ne privește, la noi relațiile au fost cu totul altele cu comunitatea romilor și, într-adevăr, iarăși mă bucur să spun, faptul că ați fost primii care ați renunțat la ajutoare sociale, cred că a fost caz unic în România în momentul în care, într-adevăr, s-a făcut târgul de săptămână, așa cum ați fost primii care ați venit să ne ajutați în proiecte de salubrizare. Asta nu știu dacă o știți, domnul Paraschiv. Aici, la un moment dat, când au fost discuții că într-o anumită zonă a orașului sunt foarte multe gunoaie, am avut surpriza să constat a doua zi cum, din rândul populației rome, foarte multe doamne au venit să ne ajute la curățenie, ceea ce mi s-a părut ceva foarte ciudat, pentru că nu se întâmplă asta. Sunt mulți care așteaptă să venim să le facem curățenie în casă, în niciun caz să se întâmple asta pe stradă. Desigur, aici mă refer în ansamblu. În ceea ce ne privește, iarăși vom încuraja toate proiectele educative pentru elevii romi și mă bucur, iarăși, că pot să dau exemplu, două fete extraordinare din această comunitate. Este vorba de Anina Ciuciu și este vorba de Izabela Tiberiade și să știi aici, Iulian, că nu sunt de acord cu tine. Ai spus că Izabela a trebuit să nu fie angajată din cauza faptului că Romeo îndeplinea o anumită funcție politică. Mie nu mi se pare corect deloc lucrul acesta. Vreau să spun că Izabela și-a depășit cu mult condiția din familie, că aceste două tinere au fost admise la universități de top internațional din Statele Unite, Sorbona, din Franța. Deci este foarte clar că nu ar trebui să fie absolut nimic care să le tragă înapoi, să nu le lase să se dezvolte personal și îmi doresc din toată inima ca Izabela Tiberiade, mai devreme sau mai târziu, să poată să lucreze într-o structură administrativă craioveană, chiar dacă știu că la ora actuală pe ea se bate Universitatea din Barcelona ca să o aibă asistent, cei din Germania și tot ce ați mai amintit dumneavoastră aici. Iarăși aș vrea să vă spun că nu am uitat nici promisiunea pe care am făcut-o în urmă cu mulți ani, e adevărat, în mandatul meu anterior, și anume să avem un teatru al minorităților la Craiova. Este și doamna subprefect aici, care reprezintă o altă minoritate. La ora actuală noi lucrăm la un proiect pentru Grădina Patria, unde sper din toată inima ca să putem să dezvoltăm acest teatru al minorităților, să avem o seară a grecilor, să avem o seară a romilor, să avem o seară a macedonenilor, pentru că eu cred că toți ceilalți cetățeni trebuie să vadă și cultura care aparține minorităților, pentru că ea nu face altceva decât să
îmbogățească patrimoniul cultural al orașului. Deci, iarăși, din punctul acesta de vedere, să știți că aveți în mine un partener, așa cum veți avea foarte multe alte proiecte pe care aștept cu nerăbdare să le generați, cu atât mai mult cu cât v-am spus, vom beneficia și de finanțare, nu numai de la bugetul local, ci chiar de fonduri europene sau elvețiene. Și bineînțeles că vă doresc mult, mult succes în această comunitate pe care ați avut-o, în acest partid în care vă organizați. Veți rămâne totdeauna partenerii administrației locale, foarte corect și foarte loiali, ca și până acum. Mulțumesc foarte mult! Numele tău a fost rostit și de către liderii din Dolj și de către autorități. Un exemplu pentru întreaga comunitate. Da, nu pot să ascund faptul că mă bucură acest fapt, însă m-ar bucura să se evidențieze și alți tineri, dar e foarte frumos că liderii noștri politici, administrativi și de la nivel local și de la nivel național dau această voce și această reprezentare tinerilor și mi se pare un privilegiu enorm. Pentru că ai vorbit despre tineri, aș vrea să te întreb despre organizația de tineret de aici, a Partidei Romilor. Faci parte din ea sau cum? Care e situația? Da, m-am alăturat echipei de tinere, deși, din păcate, nu pot să fiu foarte mult prezentă de-a lungul activităților, dar pot să mă laud cu faptul că avem o echipă foarte bine organizată, foarte prietenoasă, cu activități foarte diverse și, în același timp, cu o viziune foarte nouă, dar, în același timp, împământită de către liderii noștri care ne-au insuflat și ne-au dăruit multe exemple și multe lecții. Știu că ești o voce a activismului rom care se întinde dincolo de granițele României. Ai, cum s-ar spune, o percepție din exterior către România. Cum se vede la ora actuală România și mai ales eforturile care sunt făcute în țară pentru a stârpi aceste inegalități sociale, rasiale și așa mai departe? Da, un subiect complex, o întrebare care necesită foarte mult timp, dar așa în termeni mai simpli e o situație spre schimbare, nu una foarte îmbucurătoare, dar există speranță, există foarte multe inițiative care sunt de la nivel european și se traduc la nivel național și în același timp avem și foarte mulți reprezentanți locali care încearcă să promoveze aceste strategii. De exemplu, avem strategia națională pentru rom sau planul de acțiune pentru implicarea tinerilor rom pe plan politic adoptat de către Comisia Europeană și sunt foarte multe inițiative din acestea care ajung și la nivel local și atunci situația poate să se vadă într-o schimbare bună. Care este dorința ta cea mai arzătoare vis-a-vis de Partida Romilor și de locul pe care îl merită? Mi-aș dori să văd același echilibru pe care îl văd în momentul actual la Partida Romilor, un echilibru între administrație, politică, dar și simțul acesta civic. Și să fim cât mai mulți, să fim cât mai uniți, să fim cât mai bine reprezentanți. Noi ne întâlnim periodic, activitățile noastre țin mai degrabă de mobilizare la nivel local, sprijin pentru educație, sprijin pentru sănătate și dezvoltare locală, nu în ultimul rând. Acolo unde domnii primari au înțeles că trebuie să deschidă și să prioritizeze punând pe agenda lor locală, inclusiv comunitățile cu romi, rezultatele s-au văzut. Aici, pe panou, o să vedeți rulând, sunt niște fotografii de la diverse activități pe care Partida Romilor Dolj le-a avut. Fie cu sprijin financiar de la centru, fie cu propriile resurse. Și îmi place să văd că prezența lor a fost la nivel local. Deci nu suntem o organizație care trăim într-un birou în fața laptopului și unde ne dăm cu părerea cu ce este mai bine sau mai puțin bine pentru comunitățile noastre. Spuneam că în ultimii 30 de ani am avut și aceste strategii, lucrurile s-au întâmplat. Este foarte adevărat însă că așteptările au fost mult mai mari și sunt în continuare foarte mari. Însă nu ne-am abătut de la drumul nostru și am încercat pe cât posibil și cu puținul pe care l-am avut să împingem lucruri pentru minoritatea romă, să ne câștigăm respectul și totodată să ne respectăm și obligațiile în calitate de cetățeni. Partida Romilor crede într-o responsabilizare duală. Nu avem un mesaj în care să ne victimizăm. Credem într-o cetățenie activă
în care participarea fiecărui cetățean, indiferent de culoarea pielii, apartenență etnică, este importantă. Știu că sunt foarte multe probleme la nivel local. Știu că mulți primari încă țin ușile închise. Știu că mulți dintre ei vin și dau mâna cu voi doar în preajma alegerilor, după care se duc și își dau cu culori pe mâini. Este foarte adevărat. Însă sunt și primari, sunt și oameni politici deschiși, oameni care privesc în perspectivă, oameni politici care nu se gândesc doar la ceea ce se întâmplă astăzi și mâine. Sunt acei oameni care gândesc în perspectivă, în perspectiva următorilor 10, următorilor 15 ani. Acei oameni care au o gândire strategică. Și știu că România, și nu vorbesc abstract așa și spun România, nu, putem merge și la nivelul local, pentru că România înseamnă și comunitatea romă din Ocolna, tot România înseamnă și Segarcea, tot România înseamnă și Scoarța de la Gorj, tot România înseamnă și Eșelnița de la Mehedinți. Nu... România nu înseamnă doar Cluj, Iași, Constanța, Craiova. Avem două Românii la acest moment. Important este ca eforturile noastre comune este să recuperăm aceste decalaje. Vă mulțumesc mult pentru invitație, ca de fiecare dată sunt onorată să mă aflu în rândul dumneavoastră. Doamna primar, am înțeles aluzia, chiar dacă am fost 4 ani deputat, voi fi scurtă în acest discurs. Aș vrea să vă urez succes în activitatea dumneavoastră. Vă felicit pentru organizare. Eu sunt impresionată de fiecare dată și de numărul dumneavoastră și de calitatea dumneavoastră. Vreau să vă spun că și noi, ca vorbesc ca majoritar, am fost reprezentant al etniei macedonene în Parlament, trebuie să dăm dovadă și să fim modele. Eu am crescut în Craiovița vă spun de fiecare dată, cu fetele lui Paris, jucându-mă cu ele. Faptul de a ne accepta unii pe alții așa cum suntem este o dovadă de normalitate și trebuie să vină din partea noastră. De asemenea, sunt mândră că sunt colegă la facultate cu Albano, la Facultatea de Drept. Este un student care participă la ore și este foarte serios și vreau să vă spun că nu se face nicio diferență. Vă admir foarte mult pentru faptul că dumneavoastră, domnule președinte, puneți foarte mult accentul pe educație și că promovați tinerii. Mult succes în continuare! Mulțumim mult, doamnei subprefect. Domnule vicepreședinte Neațu, vă rog. Sunt onorat că sunt în fața dumneavoastră. În primul rând vreau să încep prin a vă transmite salutările și deschiderea totală a președintelui Consiliului Județean Dolj, domnul Cosmin Vasile, care astăzi, așa cum a spus domnul Paraschiv, este plecat la București cu treburi politice foarte importante. Să vă asigur în continuare de deschiderea pe care instituția Consiliului Județean o are către comunitatea romă. Pentru noi nu există comunitate romă, de fapt. Pentru noi există comunitatea județului Dolj. Indiferent de etnia pe care aceștia au, noi tot ceea ce facem la Consiliul Județean facem pentru cetățenii județului Dolj, pentru că toți avem același sânge roșu. Și vă spun asta ca un copil crescut în George Enescu, la liceu de chimie, unde era o comunitate importantă de romi. Mama este din Catanele Noi, am văzut că este Catane. Nea Costel, Ocolna, unde? Apropo de ce spunea domnul Paraschiv, am spus-o și în campaniile electorale, să nu mai mergem pe promisiuni de că vă dăm ceva, să construim împreună. Iar promisiunile pe care le-am făcut aveți în momentul de față cu intervenția Consiliului Județean și ajutor de la noi. Aveți electrificată toată Ocolna? Știu. Este o promisiune și vrem să construim pe promisiuni pentru cetățeni, nu pe promisiuni punctuale, la fel cum spunea domnul Paraschiv, pe o găleată de ceva. Vremurile au trecut, am văzut ce s-a întâmplat, haideți să ne deschidem către viitor. Și în încheiere, încă o dată, domnule Tiberiade, colegul nostru din Consiliul Județean, fratele meu, prietenul meu, ne-am cunoscut prin politică, dar ne-am apropiat. În continuare te ajut, vă ajutăm să educăm cât mai mult și să luminăm cât mai mult. Mulțumesc! Organizația dumneavoastră este o organizație bine conturată și așezată sub aspectul faptului că ați primit și respectul cuvenit de altfel
vectorii politici ai acestui județ au fost prezenți și l-au transmis anumite mesaje, ceea ce înseamnă că relația dumneavoastră cu persoanele de decizie la nivel de județ este o relație normală, n-aș spune extraordinară, ci una normală și înseamnă că este loc și de mai bine. Mesajul meu către dumneavoastră este următorul, și anume că Partida Romilor s-a maturizat odată cu noi, pentru că nici noi nu putem să afirmăm că cunoșteam la începutul anilor 90, 90 și 2000, cunoșteam chiar atât de multe lucruri legate de viața politică. Am învățat din mers anumite lucruri. Da, cu adevărat, foarte multe așteptări din partea dumneavoastră legate de persoana noastră, chiar și de persoana mea, 16 ani în Parlamentul României ca șef de Comisie pentru Drepturile Omului. Probabil, în mod natural, vă așteptați să fiu un fel de Mafalda în viața politică, numai că acest lucru nu prea este posibil. În Parlamentul României totul este pe vot și pe grupuri parlamentare și nici de cum pe persoană fizică, să-l citesc pe prietenul meu, Vanghel. Sigur că vă așteptați la mai multe lucruri ca Partida Romilor să fi făcut pentru comunitățile dumneavoastră și pentru dumneavoastră, dar trebuie să avem doza de eleganță și de caracter și să recunoaștem faptul că nici din partea dumneavoastră, a unora dintre dumneavoastră, nu am avut sprijinul de care aveam nevoie din punct de vedere electoral. Și atunci nu cereți mie să plec cu 50 de lei la piață și să cumpăr mâncare pentru o săptămână într-o casă unde sunt 10 guri. N-am cum. Cumpăr de banii ăia cât am. Așa și dumneavoastră, înainte ca să ne criticați, încercați să vă faceți o autocritică. Și spuneți, dom'le, dar câte putere le-am dat noi oamenilor ăstora ca să avem pretenție de la ei. Ceea ce înseamnă că nu este timpul trecut. Eu cred că oricând ne putem reașeza, poate de această dată mult mai conștienți de problemele cu care ne confruntăm, pentru că problemele nu vor să dispară niciodată. Ele tot apar și tot apar și tot apar și tot apar, chiar și în domeniul educației, chiar și în domeniul dezvoltării comunitare, chiar și în domeniul reprezentativității, chiar și în domeniul culturii, a tradițiilor, a formelor noastre de prezentare în fața instituțiilor statului român la nivel central, la nivel local, a ideilor care ne guvernează, a ideilor care ne țin împreună. Deci tot timpul este loc de mai bine. Nu avem cum să spunem că am avut un parcurs ca și o misiune, eu știu, măsurată pe o scară de la 1 la 10 și suntem undeva pe la 7% și cam ne-am terminat misiunea să mai facă și alții. Nu, nu. Hai să ne uităm ce se întâmplă în țară. Și am să vă dau câteva informații pentru a vă recalibra, a vă reașeza pe pozițiile alea care trebuie să fim.
Avem peste 500 și ceva de comunități la nivel de țară, unde în aceste 500 și ceva de comunități, aproape de 600 de comunități, să știți că civilizația a ajuns în proporție de vreo 20-20 ceva de procente. Deci, iată, peste 350 de comunități așteaptă sprijinul nostru. Bun, ce așteaptă oamenii aceștia? Civilizația despre care tot vorbim. Cum este exprimată ea? Curent. Acte pe casă. Canalizare. Apă. Școală. Grădiniță. Și tot așa mai departe. Asfalt. Lucrurile astea oamenii le așteaptă încă. Cine să le rezolve? Reprezentanții noștri. Reprezentanții voștri. Noi împreună. În acest context vă spun că Partida Romilor și-a schimbat puțin atitudinea și vrea să transmită un nou mesaj. Un nou restart. Din acest motiv eu tot plec prin țară să pot să-mi dau seama cum stăm în Oltenia. Nu spun că stăm bine. Ar însemna să mă mint. Nu. Poate că la Craiova lucrurile sunt așezate într-un fel. Dar la Mehedinți avem de lucrat. La Gorj avem de lucrat. La Olt avem de lucrat. La Vâlci avem de lucrat. Deci nu e cazul să ne mințim. Ca să putem să ajungem la un nivel a lucrurilor pe care dorim să ni le punem la punct și să stăm la masa dialogului, noi trebuie să fim realiști. Ori aștept din partea Olteniei cu nerăbdare, probabil în septembrie, pe la sfârșit, să văd că colegii mei s-au reașezat. Vâlcea, Oltul, Mehedințu, Gorjul și Doljul. Eu vreau să organizez o întâlnire regională unde am peste 2000 de oameni. Eu vreau să transmit un mesaj foarte clar. Așa ne amăgim. Ne amăgim. Cu floare nu facem primăvară. Spuneam că Partida Romilor își schimbă puțin atitudinea. Devine mai matură, mai responsabilă. Și spun așa, că dacă noi ne conștientizăm, dacă noi ținem aproape și devenim o forță politică, eu nu vă pot spune decât că avem doar de câștigat. Eu emit pretenția ca să fim respectați ca minoritate. Nu. Putem afirma faptul că la ce domnule, nu ați fost respectați? Poate că da, poate că nu. N-am de unde să știu. Dar mai avem de lucrat. Mai avem de a ne cunoaște unul cu celălalt. Adică clasa politică românească trebuie mișcată din loc. Ea trebuie împinsă. Ea trebuie învățată cum să ne respecte. Pentru că tot am lansat campania Vrem Respect. În primul rând, noi trebuie să știm să dăm respect, după care să cerem respectul. Cum știm noi să împingem respectul față de oameni? Prin atitudinea noastră, prin comportamentul nostru, prin ideile noastre pe care le promovăm, prin lucrurile bune pe care le facem. Nu, să știți că România, la momentul actual, când vorbim noi, nu mai sunt timpurile care au fost. Dar România, în zilelor noastre și a anilor care urmează, are nevoie de noi. România are nevoie de noi. România are nevoie de noi. Și noi avem nevoie de România. Dacă noi nu știm să ne mobilizăm și nu avem un mesaj foarte clar, nimeni
dar absolut nimeni nu ne va acorda nici atenție și nici valoare. Nu. Partida Romilor trebuie să devină o forță politică la nivel de țară. Partida Romilor face parte din această țară, din istoria acestei țări. Și noi trebuie să ne scuturăm și să ridicăm capul și să spunem gata, e de ajuns. Nu mai mă trata ca pe o minoritate. Vrem să avem un program de guvernare. Vrem să fim aproape de voi, clasa politică, și să ne respectăm reciproc. Vrem să avem proiecte în comun. Vrem să dezvoltăm, așa cum spunea domnul Paraschiv, România. Nu este admisibil să aducem forță de lucru din Sri Lanka, din India, din Pakistan și mai știu eu de unde. Și noi să nu fim capabili ca să ne școlim oamenii și noi să nu fim capabili să ne trimitem oamenii la muncă sau să nu fim capabili să dezvoltăm niște proiecte regionale. Totul depinde de noi. Nu depinde de nimeni altcineva. Dacă noi vrem, se poate. Dacă noi nu vrem, nu se poate. Rom pentru România. Așa se numește proiectul nostru. Care va fi lansat pe 4 noiembrie la Sala Palatului, unde vor fi 5.000 de delegați. Și unde veți participa și voi. E de ajuns. Nu mai vreau mila nimănui. Nu vreau să se uită la mine, să zică uite, săracul, am mâncat cu el, am stat cu el, ce bine, mamă. Nu? Mă respect și te respect. Batem palma și suntem prieteni. Batem palma și mergem la treabă împreună. Pui tu mâna pe lopată, pun și o mâna pe lopată. Facem lucruri împreună. România are nevoie de noi. Noi avem nevoie de România. Numai așa putem să creăm o lume mai bună. O lume pentru copiii noștri. Că ne place să spunem Doamne, facem tot ce facem pentru copiii noștri. Cum să vorbim noi de educație dacă nu împreună? Cum creștem noi copiii? În sistem de segregare? Cum? Ați văzut și voi atâtea exemple pe afară, chiar și în Europa, să mai vorbim de Statele Unite, cum copiii sunt la școală împreună. Nu există copil de negru, nu există copil de chinez, copil de, nu știu, indian. Să vină școala, să vină autoritatea locală să spună câte lucruri am făcut eu pentru comunitatea aia. Vai! Extraordinar! Nu există. Administrativ vorbind, este vorba de cetățenii unei arii. Și atât de contribuabil. Pentru că tu n-ai făcut diferența între taxa mea pe care mi-ai luat-o pe casă și taxa pe care ai luat-o celui de lângă mine sau vecinului meu. Am plătit amândoi la fel. N-ai făcut nici diferența faptului că poate copilul meu e mai bine mâncat decât copilul tău. N-ai de unde să știi. Dar e mai negru. Asta e. Ce să-i facem? Mai avem nevoie și de o pată de culoare. Cum să crească copiii noștri dacă noi nu știm să-i educăm să crească împreună? Cum să crească cu mesajele astea lui Simion care vine și spune atenție, vă ia copiii din casă, ieșiți în stradă? Crească-ne Dumnezeu. Asta ce e? Îndemn la revoltă socială? Despre ce politici vorbim noi? Despre care Românie vorbim noi? Despre care democrație vorbim noi? Aia de gen aplaudici? Nu. Nu avem nevoie de așa ceva. Ori suntem tratați cu respect, ori nu. Și respectul trebuie să-l impunem noi. Că altfel nu vom reuși niciodată. Eu la centru de ani de zile am crescut niște tineri pe care îi vedeți acum. Deci uitați-i. Sigur că un proiect ca să crești un tânăr nu înseamnă că și o floare ai pus acum, nu crește imediat.
trebuie să ai grijă de ea. Când aveți de gând să scoateți tinerești în față? Doar îi pomenim așa ca la duminica, la biserică, vii cu vii, morții cu morții, sau cum facem? Pomenim cu Gheorghe, Vasile, Marin, Ion, Vasile, Gheorghe, Gheorghe, Vasile, Ion, Ion. Nu. Scoteți-i la treabă. Dați-le de lucru. Scoteți-i în față. Dați-le să facă acțiuni. Lăsați-i să-i vadă lumea. Numai în felul ăsta puteți să spuneți că faceți ceva. Promovați-i. Și mentalitatea asta, Isabela n-are voie că e fata lui Tiberiade. Bă, da, așa poripiși, mă, tu. Dar tu nu-ți dai seama că aș putea să te amendezi și țigănește și românește acum. E cum? Auzi, crești fata, e capacitatea, zice, dar stai acasă. Cum vine treaba asta? Nu, ea trebuie să fie un exemplu pentru toți ceilalți și ea să adune pe lângă ea mai multe fete și alți băieți să adune mai mulți băieți și ei împreună să reprezinte o perspectivă. Numai așa suntem deschiși la inimă. Dacă știm că aranjăm lucrurile la vedere. Vreau să mai vă transmit ceva și cu asta mă opresc aici. Orice proiect pe care îl începem pentru campania anilor următori, spun anilor următori și nu numai la anul. Eu nu pot să vorbesc despre un proiect care să-l încep acum și să se termină la anul. Pentru că ăla nu e un proiect serios. Aia o bătaie de joc. Adică aia se numește promisiune electorală. Vorbim de altceva. Un proiect sănătos se construiește într-un timp, într-un parcurs, lucrând cu ceva, având ceva, materie primă. Prima dată, trebuie să înțelegeți că pe aceste trei linii pe care le-am dezvoltat din anii 1992, 93, 94, 95, 96 și până acum, noi am avut și avem rezultate după 20 de ani, 15 ani de urmat cu perseverență precum calul, ochelar de cal. Când am intrat în politica romilor, și atenție, precizez, numai a romilor, de 32 de ani, eu nu sunt membru de partid la niciun partid, am fost doar la partida romilor. Și dacă s-ar pune problema să nu mai fiu, nu mai mă duc nicăieri. Că n-am ce face. Revin și spun. De 30 de ani am spus că avem nevoie de educație, avem nevoie de dezvoltare comunitară și avem nevoie de reprezentativitate. Cu greu am reușit să lucrăm la legile țării și să infuzăm și noi acolo câte ceva. Ca să avem niște rezultate după niște ani. După niște ani. Cu greu am convins niște administrații locale și toată cinstea și onoarea pentru doamna primar Lia Olguța Vasilescu. Probabil că mai sunt și alți primari și sunt convins că mai sunt și alți primari care s-au aplicat în adevăratul sens al cuvântului uitându-se la cetățenii urbei despre care vorbeam și nu uitându-se neapărat la un cartier. De exemplu, fața Luncii sau alt cartier. Nu contează. Deci avem nevoie de administrație. Avem nevoie de dezvoltare comunitară. Și nu în ultim rând avem nevoie de reprezentativitate. Dacă nu avem consilier local, nu avem consilier municipal, nu avem consilier județeni, nu avem subsecretar de stat, nu avem secretar de stat, nu avem reprezentare în guvern, nu avem reprezentare în parlament, nu are cine să ne fie avocat pentru problemele noastre. Pentru că într-un parlament, vă spun cu sinceritate, aici este o colegă de-a mea, dom'le, parlamentul e plin de probleme. Nu mai stă și după problema ta. Ăla vine cu un proiect de lege, ăla întocmai lui, ăla cu treaba lui, ăla cu treaba lui. Trebuie să fie cineva acolo care să fie flacără vie și să atenționeze permanent că trebuie făcut ceva. Voi trebuie să fiți în consilii, să atenționați. Dom'le, se întâmplă ceva, avem nevoie de ceva.
Fără aceste trei lucruri nu putem să continuăm. Asta e soluția pentru viitor. Educație și iar educație, dezvoltare comunitară, avem nevoie și reprezentativitate. Trebuie să ne păstrăm verticalitatea, trebuie să ne respectăm unul pe celălalt și trebuie să transmitem mesajele alea care sunt. Adică trebuie să înțeleagă Romeo Tiberiade și echipa voastră, care o aveți în Consiliul Director, că aveți o misiune extrem de grea. Nu e deloc ușoară. Nu e deloc ușoară. Depinde foarte mult de capacitatea voastră de exprimare, de mobilitate și de negociere. Pentru că în politică este posibil orice. Numai că să știi la ce mod, cât să ceri, ce crezi că se poate realiza, nu ce nu se poate realiza și împreună să avem o foaie de parcurs ca așa ne stă bine. Nu suntem în campanie electorală. Nu vreau să se înțeleagă că am transmis un mesaj politic. Vreau să se înțeleagă că eu sunt președintele Partidei Romilor și atât. Și că eu văd lucrurile poate subiectiv le văd. Poate țin cursul, n-am de unde să știu. Dar dacă nu mai țin și eu cursul, atunci cine se ține cu sărmanul urs? Cu oriși, cum mai geală? Nu? Asta e. Merge mai greu la noi, dar merge. Mulțumesc încă o dată felului în care v-ați mobilizat. Mulțumesc încă o dată autorităților pentru prezență. Felicitări, Romeo, pentru felul în care te-ai mobilizat. Cu scuzele de rigoare, n-am vrut să supăr pe nimeni, nu am în intenție, ba din contră. Pot spune că am transmis și am lansat niște provocări. Și atâta tot. Vă mulțumesc! De un an de zile, aproximativ, organizația de tineri crește, Partida Romilor crește, cu un număr foarte mare, din partea studenților, elevilor, persoane care vor din ce în ce mai mult să fie educați, să aibă o drumare spre educație, pe plan profesional. La noi, romii, este o comunitate foarte mare de lăutari, de artiști, de persoane care au îndrumarea asta artistică, felul ăsta artistic al lor. Din ce în ce mai mult în Craiova, după cum se vede prin prisma domnului Romeo, am făcut atâtea activități la nivel cultural, în Craiova, cât și la nivel național. În primul rând aș vrea să vă mulțumesc tuturor în egală măsură pentru faptul că în aceste momente, când știm destul de bine că afară este o temperatură insuportabilă, dumneavoastră ați dat dovadă de prietenie și de colaborare și faptul că sunteți membri ai Partidului Romilor, sunteți astăzi aici și vă mulțumesc. Vreau să salut prezența anumitor persoane care îmi sunt dragi și au fost și sunt alături de Partidul Romilor. Este vorba de mediatorii școlari, mediatorii sanitari, profesorii de români care sunt aici și liderii zonali, domnule președinte. Am luat schema de la Partidul Social Democrat, am furat, dacă vreți, să fac ceea ce am considerat că este mai bine. Toate cartierele din Craiova, 12 cartiere, unde sunt populație cu număr mare de etnie de romi, am făcut acolo structuri și există câte un președinte și în același timp este și vicepreședinte la nivel local. Oamenii nu sunt, cum spunea prietenul meu și colegul meu, Iulian Paraschiv,
nu sunt luați oamenii de pe stradă, sunt oameni care știu ce vor de la viață și vreau să-i felicit în special pe colegii de la Craiova, președintele Partidei Municipale, pe domnul Zătreanu Paganini. Vreau să salut prezența unor oameni importanți la nivel nu numai local, dar și la nivel național. Și în același timp sunt și verișorii mei, Paris, Milton, Sonia, domnul Moldovean, unul din cei mai în vârstă lideri din comunitățile de rom. Îi felicit că sunt alături de noi. Partida Romilor, domnule președinte, de la preluarea mandatului meu, s-au deschis ușile și în momentul în care am deschis ușa, la Partida Romilor au intrat și români, și alte minorități, și în special toate neamurile din etnia romă. Știți destul de bine că minoritatea romă se clasifică sau sunt parte neamuri, ursari, costorari, lăieți, aurari și așa mai departe. Toate aceste neamuri, domnilor, sunt membrii la Partida Romilor. Căldărarii, vă rog să ridicați mâna, să ridicați-vă în sus, liderii. Căldărarii, căldărarii, căldărarii. Costorarii, spăitorii. Bravo, băi. Bravo, Băileștiul. Avem un tânăr în care eu îmi pun mari speranțe. Avem aici un om care niciodată nu a dorit să se afișeze. Nu spun decât doar numele mic. Este vorba de un prieten care este în spatele Partidului Romilor și ne-a ajutat de fiecare dată. Este domnul Mihai. Nu sunt și prenumele. Este un om care ne-a ajutat și ne ajută de fiecare dată. Mass media, mulțumesc din suflet, pentru că nu numai că veniți și faceți un material, dar și transmiteți ce trebuie să transmiteți. Vă mulțumesc mult și am peste 15 ani când mass media locală și națională, atunci când a fost cazul, la Craiova au venit și au transmis ce trebuie, nu cum fac alți colegi care transmit exact ce nu trebuie. Încă o dată, mulțumesc din suflet. Domnule președinte, aș vrea să fac o precizare ca să se înțeleagă pentru viitor. Să-mi fie cu iertare, adică îmi cer iertare de la romii mei. Copiii mei nu au fost angajați dintr-un singur motiv. Nu mi-angajez în Partida Romilor familia. Îmi angajez în partida mea, sunt în organizația de la Craiova și de la județ, sunt oameni cărora le-am dat această posibilitate și n-au niciun grad de rudine cu mine. Numai așa sunt un om puternic când toți sunt acolo unde trebuie. Colegilor mei președinți din Oltenia, eu am mare încredere în ei. Este vorba de Nelu Pavel, care este un om cu multă experiență și îl salut și îl felicit pentru toată activitatea lui până în acest moment și este mai tânăr decât noi mulți alții. Este vorba și de Mehedin și de Vâlcea, care sunt și oameni deosebiți. Este un lucru îmbucurător pentru că dumneavoastră, domnule președinte, ați început să ne vizitați. Și ați început ca dumneavoastră să ne arătați și să ne învățați, eu personal, îmi notez de fiecare dată, nu numai când veniți la Craiova, ci și atunci când merg undeva în țară și ne întâlnim, am un carnețel și notez ce învăț de la dumneavoastră. Vă mărturisesc, domnule președinte, că de fiecare dată am învățat de la dumneavoastră multe lucruri bune care mă ajută în viitor. Vă mulțumesc încă o dată, domnule președinte, pentru că mi-ați dat legitimitate, mi-ați dat libertatea de a-mi face această minunată organizație și cred că dacă n-aș fi făcut ce trebuie, poate că veneați și îmi spuneați, domnule, aici nu e bine, aici este bine. Sunteți un om puternic și cândva v-am spus așa, cu ani în urmă. Domnule președinte, Partida Romilor este Nicolae Păun, iar Nicolae Păun este Partida Romilor.
Dumneavoastră ați avut mii de oameni care au vrut să vă atace, să vă deranjeze, dar a fost un om simplu, echilibrat, puternic. Vreau să vă urmez exemplele, domnul președinte, și eu. De fiecare dată se naște câte un om cu mici coarne, care nu rezistă decât doar câteva zile sau săptămâni, văzând că această minunată echipă puternică are puterea de a merge înainte și sunt uniți. Unirea naște puterea. Vă mulțumesc tuturor! A fost o întâlnire de lucru a Consiliului Director al Partidei Romilor, sucursara Dolj, o întâlnire cu peste 400 de membri ai Partidei Romilor, structurile locale de conducere, a fost prezent organizația de tineret, organizația de femei. Am dezbătut teme de actualitate care privesc organizarea și mobilizarea comunităților cu romi în jurul propriilor interese. Partida Romilor Dolj rămâne una dintre cele mai puternice structuri ale Partidei Romilor în plan național, foarte bine organizată, foarte bine definită, o relație bună cu autoritățile locale și județene. Dorim că această relație să fie consolidată și în interesul și beneficiul comunităților cu romi. Cum comentați îndemnul domnului președinte Păun la unire vis-a-vis de întreaga Oltenie și de toată țara? Este clar că fără de cele mai multe ori așteptările pe care romii le au la organizația noastră sunt foarte mari. Însă în raport cu ceea ce oferim, pentru că voturile romilor ani la rândul în diferite cicluri electorale au fost luate de partidele mari. Ori relația și felul în care comunitatea gestiona relația cu organizația după aceea a fost una de cele mai multe ori și trebuie să spun lucrurile pe nume deficitar. În ce sens? Dacă nu am avut reprezentare la nivel local, în sensul în care să putem influența decizia la nivel local, pentru că despre asta este vorba, participarea romilor la procesul de luare a deciziilor, de la cel mai mic nivel, plecând cu nivelul local până la nivel județean și chiar național. Puterea pe care noi o avem la acest moment este una foarte, foarte redusă comparativă, de exemplu, cu numărul nostru. Nu avem o reprezentativitate proporțională cu numărul romilor, pentru că romii și-au dat la lungul anilor voturile pe temirce. Nu cred nici în teorie acum că ar trebui să ne voteze doar pentru că suntem romi, ci cred mai degrabă într-o organizare în care să-și delege încrederea către oameni, cel puțin la nivel local, către oameni care aparțin comunității și care să le prezinte mult mai bine interesele în plan local și în relație cu autoritatea locală. Dacă asfaltul se oprește acolo unde începe comunitatea romi, dacă accesul la apă potabilă, calitatea serviciilor de educație și sănătate este una diferită, este pentru că nivelul local, cei care iau decizii nu au putut influența. Există și situații excepționale, cum se întâmplă aici, la Dolj, unde în Craiova, unde dezvoltarea are loc pe orizontală și nu se fac diferențe. Am văzut cartiere, străzi întregi, asfaltate în comunitățile unde locuiesc inclusiv cetățeni români de etnie română, însă lucrul ăsta nu se întâmplă peste tot. Avem nevoie de o mobilizare a romilor în jurul propriilor interese mult, mult mai dinamică. Partida Romilor asta își propune să facă prin resursele și prin planul de activități pe care îl derulăm la momentul de față. În continuare spun că Doljul și Craiova rămâne una dintre cele mai puternice structuri ale Partidei Romilor. Îmi doresc foarte, foarte mult ca structurarea, dinamica, felul în care este construită organizația în plan județean și local să poate reprezenta un model pentru alte județe. Îmi doresc ca Partida Romilor să devină o forță în primul rând la nivelul local. Pentru că noi la centru, ca să putem gestiona și pentru a putea deschide ușa ale ministerelor în plan guvernamental, în plan legislativ, avem nevoie să arătăm că suntem o forță. O, noi nu am arătat lucrul acesta, poate am fost deficitar la capitolul comunicare și în relație cu nivelul local, însă asta ne dorim și asta este prioritatea numărul 1. Relația cu nivelul local, câștigarea încrederii și mobilizarea comunităților cu romii în jurul propriilor interese. O să fiu foarte scurt. Sunt în organizația Partida Romilor de 30 de ani. Am 5 mandate de consilier județean pe PSD. L-am cunoscut pe Mischie, pe Bulucea, pe Ion Iliescu, pe Adrian Stase, care au venit cu politici publice și au gândit pentru binele țiganilor, dar interesul a fost mai mult al lor decât al nostru. Oltenia a fost roșu datorită și țiganilor. PSD-ul, partidul de stânga, are 7-8-10% și datorită Partidei Romilor. Asta trebuie să înțeleagă, indiferent ce partid, pentru că noi când ne-am dat cuvântul, ni l-am respectat. Iar noi ce am vrut? Am dorit
Ceva normal. Doriți să adem că avea la memen asfaltul, pai, te n-am mai geastă nu moare, am mare și abie ca n-ajean ca-i școala, te n-am mai geam murdaru, te mai geam bitode, te rare în căral, ure adef, par ca n-așem pe indiclasa, de când pe Heracle, le gajerende, pentru că, a, tu s-a nu rut-o, mi-e sufcat, tu s-a nu rea două, prostul. N-ai, aminci m-am gândit, cam se pari vandament. E diferența se de că ori s-a zbiscoand alende, handamente n-aș s-ar trebulpe, pentru că, gândind-o parlamentul, s-a zi ministrea, s-a zi manus că ești interesire, numai în două interes o pesco, hai mea hanțan de amende. O n-avem amende numai ca n-asire nevoie. Te dăm o vot amară. Te câștigim la lege, te ocupăm funcții, dar distrân amenda. Singur o buchii, cam oastă că rasă negocierea de-a catar închea, dar te n-am mai cărat zabile, rasco, repăunosco, amară fagar, amară președintă de Partida Romilor. În încheiere, președintele Partidei Romilor, Nicolae Păun, le-a reamintit celor peste 400 de participanți la întâlnirea de lucru din municipiul Craiova că va reveni cu siguranță în luna septembrie în Oltenia pentru a vedea cum s-au reorganizat filialele regionale și locale ale Partidei Romilor Pro Europa. Procesul de reorganizare a filialelor Partidei Romilor este în plină desfășurare și încă o întâlnire importantă a reprezentanților organizației a avut loc la Galați. Peste 150 de reprezentanți ai filialelor locale ale Partidei Romilor s-au reunit într-o ședință comună alături de președinta sucursalei județului Galați, Viorica Gotu, de subprefectul județului, Ciprian Manea, de mediatorii sanitari și școlari, experții și inspectorii școlari pentru romi, dar și de membrii ai comunităților tradiționale. De asemenea, au fost prezenți colegi din conducerea filialelor Partidei Romilor din Brăila și Tulcea, dar și reprezentanți ai unor ONG-uri și culte religioase. Președintele Partidei Romilor, Nicolae Păun, însoțit de secretarul general al Partidei Romilor, Bogdan Paraschiv, și de președintele filialei județului Ialomița, Leonida Mandache, au prezidat această ședință menită să evalueze organizarea activității asociației la nivel județean, să dezbată problemele romilor din județul Galați și să stabilească noile obiective la nivelul organizației. În deschiderea discuțiilor, președintele Nicolae Păun a transmis tuturor celor prezenți un mesaj vizând noile perspective care se deschid pentru etnia romă, însoțite, bineînțeles, de un îndemn pentru liderii locali de a-și conduce comunitățile către alte standarde, raportate la realitățile de astăzi și la modelul european. A sosit momentul în care politica romilor din România trebuie să se ridice la un alt nivel. Politica romilor din România până în anii 2005-2010 a avut niște obstacole, în primul rând de percepție, o minoritate care are anumite tradiții și obiceiuri ieșite din tipar, o minoritate care trebuie să parcurgă un traseu, o minoritate care trebuie să schimbe generațiile, o minoritate care a fost blamată, o minoritate care s-a confruntat cu multe aspecte legate de discriminare, multe aspecte legate de marginalizare socială, o minoritate care nu reușea sub nicio formă să fie convinsă că trebuie să își dea copiii la școală și lista poate continua. Că ar trebui cu toții să ne schimbăm mentalitatea. Și România a avut nevoie și are încă nevoie de anumite să-i spunem așa, proiecte naționale de schimbarea percepției, de schimbarea mentalității față de minorități, pentru că într-un context mai larg, zona europeană devine o zonă fără o populație majoritară. Cetățeanul european
este doar un act în sine de identitate, dar nu de identitate culturală. Și atunci, iată cum și germanul a ajuns să fie minoritar, și francezul să fie minoritar, și maghiarul să fie minoritar, și minoritatea romă este o minoritate de această dată europeană. Or, toate aceste lucruri puse la un pachet ne trimite către zona în care trebuie să gândim altcumva. La nivel de centru, la nivelul centrului, și când spun centru mă refer doar la Partida Romilor, am lansat ideea de a face un program național de guvernare. Am discutat cu colegii mei și pentru prima dată vom așterne pe hârtie un program de guvernare care să-l așezăm pe masa guvernanților și a partidelor politice, care să ne ajute să evoluăm. Dacă o să mai fim tratați doar ca o simplă minoritate care trebuie respectate doar cultura și tradițiile, problemele noastre vor rămâne în continuare nerezolvate. Trebuie să înțelegem că cele trei idei principale pe care Partida Romilor le-a lansat încă din anul 1990, 1991, 1992 până în prezent au fost, în primul rând, educație și iar educație și iar educație. Educarea tinerei sau tinerilor sau tinerelor generații care, la care ne gândeam încă la începutul anilor 1990-1992. Drept urmare, vedeți că avem tot mai mulți tineri care termină licee, care termină facultăți, forme superioare de învățământ și tineri cu care ne mândrim. Și ăsta este un lucru pe care ni l-am dorit cu toții și pe care trebuie să-l continuăm. Deci noi vom merge pe axa asta educațională la toate nivelurile, fără niciun fel de abatere. Al doua idee importantă a fost aceea că este nevoie de dezvoltare comunitară. Fără dezvoltare comunitară nu putem să trăim, nu mai putem fi marginalizați administrativ și nici social. De vedere administrativ, peste tot trebuie să ajungă curentul electric, gazele, apa, canalizarea, asfaltul, condițiile de trai trebuie să îmbunătățite. Cum să ne dăm copiii la școală dacă nu putem să-i spălăm? Cum să învețe copilul dacă nu are curent? Cum să-l învăț eu să fie el civilizat dacă civilizația la mine nu există? Sunt doar niște întrebări retorice la care răspuns trebuie să primim din partea clasei politice. Deci continuăm ideea și traseul nostru începând din 1990, 91, 92, 93, 94 până în prezent și ne ducem în continuare această idee, pentru că avem peste 500 de comunități pe teritoriul României unde Partida Romilor funcționează. Din peste 500 de comunități, 20-25% au ajuns la un nivel de trai cât de cât civilizat. Peste 300 de comunități la nivel de țară au probleme mari, exagerat de mari. Răspunsul, unde trebuie să-l găsim? În noi, odată, că trebuie să ne ridicăm la un alt nivel și în clasa politică.
Și nu în ultim rând, al treilea mesaj sau a treia idee cu care am început din 1990 și continuăm, a fost forma de reprezentativitate. Acum suntem la peste 35.000 de membri, vorbim de 500 de comunități, vorbim de structuri județene în 40 de județe. Toate aceste chestiuni, ca și formă de reprezentativitate, sunt valorile noastre. Știu că în această comunitate, credința în Dumnezeu este o valoare în adevăratul sens al cuvântului și împărtășim împreună această valoare. Și tocmai de asta îmi dau seama că sunteți oameni curați la suflet, cu credință în Dumnezeu și acționați în primul rând știind că acolo sus e cineva care reglează aceste lucruri. În al doilea rând, vă mai împărtășesc o valoare a mea, care este educația. Și profit de ocazie că o am aici lângă mine pe doamna Anca Patriche, un adevărat lider, un formator de opinie și un om care cu adevărat vă ajută. Și nu vreau să preiau foarte multe informații din ceea ce a transmis domnul Păun, pentru că într-adevăr este liderul dumneavoastră și v-a transmis câteva idei cu care știu că să plecați de aici. Una este educația. Împreună avem acest rol să ne educăm ai noștri copii să învețe, să se educe, pentru că viitorul, păstrăm tradiția, dar viitorul este un viitor european. Și acest viitor european pleacă de la educație, pleacă de la școală, pleacă de la obiective pe care ni le stabilim împreună. Vreau să rămânesc cu aceste două lucruri. Credința în Dumnezeu și educația. Vă mulțumesc tare mult și vă doresc mult succes! Mobilizarea și nevoia de unitate în reprezentarea comunităților a fost un alt subiect fierbinte atins în cadrul discuțiilor, aceasta constituind o soluție pentru ca vocea romilor să se facă auzită și problemele lor să fie rezolvate. Un alt lucru foarte important, așa cum a spus și domnul președinte, suntem cea mai mare comunitate, nu de aici din Galați, de romi, ci din toate județele. Peste tot pe unde mergi, în toate județele, comunitatea romă reprezintă cel mai mare număr de etnici aflat pe teritoriul unui județ, dar din păcate suntem pentru alții, nu pentru noi. Oricine ar fi venit astăzi și alături de domnul subprefect, ar fi avut cu cine să discute, cu cine să vadă că comunitățile din județul Galați sunt reprezentate. Așa trebuie să arate toate comunitățile de romi, cum sunteți astăzi prezente aici, și la nivelul celorlalte județe trebuie să dezvoltăm lucrul ăsta. Trebuie să fim uniți, să le demonstrăm că putem face și putem dezvolta comunitatea din care facem parte pentru bătrânii din sală, pentru copiii care urmează, pentru noua generație. Ședința a fost un bun prilej pentru a analiza și rezultatele obținute în domeniul educației în cadrul campaniei SOS Copiii Rom desfășurată la Galați. Rezultatele noastre, gândul nostru bun trimis către Dumnezeu, s-a încheiat cu o prezență de 100% a copiilor de etnie romă admiși pe locurile speciale pentru romi. Avem din data de 89 de copii admiși pe locurile speciale pentru romi la licee de top și licee bune din județul Galați, pe toate profilurile existente. Rată de admitere 100%. Acestea sunt doar rezultate, să știți, nu ale mele, sub nicio formă nu sunt ale mele. Sunt rezultate ale acelui protocol de colaborare, sunt rezultate ale muncii în echipă, sunt rezultate ale implicării tuturor acestei forțe, da, umane, aceste resurse umane cu care am lucrat de-a lungul acestui an școlar, pentru că noi lucrăm în an școlar. Am reușit să eliminăm cazuri de discriminare, am organizat concursuri la nivelul județului Galați, avem mențiuni, recunoașteri la nivel național, avem cercuri desfășurate de limba romanii și vreau să vă spun că toate acestea s-au făcut nu de către mine, sub coordonarea mea, dar în parteneriat cu Partida Romilor. Unul dintre subiectele de actualitate dezbătute în cadrul întâlnirii a fost impactul și aplicarea legii 154/2021 privind drepturile urmașilor deportaților romi și situațiile generate la nivelul caselor teritoriale de pensii din județ.
cum în regiune există un număr semnificativ de supraviețuitori ai deportărilor în Transnistria și urmași ai acestora, la întâlnire au participat și avocații care reprezintă pro bono cazurile victimelor. Domnul președinte și cu doamna Viorica Gotu, cu siguranță că asta am și făcut, avem cereri deja și la Suceava și la Bacău, urmează chiar și pronunțarea unor soluții, că este inadmisibil să ții astfel de cereri, da, pentru că este îngrădirea voastră, drepturile voastre bănești. Banii ăștia trebuiau să fie de mult timp în buzunarele dumneavoastră, da? Aceste, nu contează suma, dar sunt banii dumneavoastră, câte puțin în fiecare lună se aduna. Și tocmai din această cauză se solicită și daune morale pe aceste considerente, iar doamna Viorica Gotu este alături de voi. Datorită dumneaei, sincer, o să vă reprezint pro bono și eu și colegul meu, așa, și vreau să aveți încredere în noi că o să facem toate diligențele și cu siguranță și domnul președinte o să facă și dumnealui toate diligențele pentru a organiza la nivel național cu reprezentanții Casei Naționale de Pensii o întrevedere pe aceste drepturi a dumneavoastră, a romilor, da? Este dreptul vostru. Nimeni nu este mai presus de lege. Partida Romilor, cel puțin la Galați, a încheiat protocol de colaborare cu Casa de Pensii. Partida Romilor a plătit 3 luni de zile un om care să stea alături de funcționare Casei de Pensii și să-i ajute în tot ceea ce înseamnă soluționarea pe dosare, fără să influențeze în niciun fel, doar să le sprijine în munca aceea de verificare, de înregistrare a dosarelor. Eu am trăit și mulți ca voi au trăit cu această tragedie, când nici măcar nu aveam voie să vorbim despre lucrurile astea în vremea comunistă. Oameni dragi, cu toții trebuie să luptați și să fiți alături și să înțelegeți că pentru a obține drepturile dumneavoastră tuturor și beneficiile cadrului legislativ, trebuie să fiți uniți, să vă adresați persoanelor care vă reprezintă și să luptați cot la cot așa încât veți obține. Minoritatea nu înseamnă că sunteți nesemnificativi. Minoritatea înseamnă că puteți fi foarte importanți dacă sunteți uniți. La finalul ședinței, președintele Nicolae Păun a tras concluziile discuțiilor, a asigurat membrii organizațiilor locale de sprijinul conducerii Partidei Romilor, recomandând totodată liderilor prezenți să transmită în comunități un mesaj unitar să promoveze tinerii și valorile etniei. Singurul lucru pe care nu puteți să-l partajați, nu aveți cum să-l partajați, este etnia din care vă trageți. Adică sângele pe care îl aveți în vene. Copiii voștri, familia voastră, asta nu aveți cum să o partajați. Nu puteți să-i spuneți, bă, Vărâmiu e penticostal. Foarte bine, e convingerea lui. Bine că este credincios, mai rău e să nu fii. Dar verișoara mea, din partea lui mama, e creștină ortodoxă. Foarte bine, bine că este. Dar altul este catolic. Foarte bine să fie. Dar dacă observați fondul situației, am spus Vărâmiu, verișoara mea, sora mea, tușa mea, unchiul meu, de ce familia ta? Tot s-a înrumsat, da? Păi, despre asta vorbim. Când vorbim despre Partida Romilor, vorbim despre familia voastră extinsă. Toți suntem același sânge. Familia voastră de sânge este Partida Romilor. Asta e. Concluziile pe care eu le trag în urma acestei întâlniri de lucru, zic eu, sunt următoarele. În primul rând, eu zic că forma de organizare a județului Galați trebuie îmbunătățită pentru voi, în primul rând, pentru inima voastră, pentru familia voastră, vă zbateți pentru problemele voastre. După aceea urmează altele și altele și altele. Vreau să văd, Viorica, mai mulți tineri într-o viitoare perioadă de timp. Trebuie să avem o primă elită apărută în 2024, cea de care vorbeai tu, de tineri. Adică, dacă tot vorbim de schimbarea
unor generații, trebuie să ne ducem cu oștia în față. Dom'le, uite, avem aici un număr de 10 tineri, toți sunt absolvenți de studii superioare, toți au capacitatea de persoane active în instituții, păi ăștia vrem să-i promovăm acolo, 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 acolo. Vreau să văd că avem la Galați și o echipă puternică de tineret. Și că avem mai toate comunitățile și că facem o structură aici de stămâța în coadă, nu că n-ar fi. Repet, nu că nu ar fi. Eu m-am bazat foarte mult pe această structură de la Galați, pentru că este o structură constituită din oameni cu caracter, oameni cu suflet. Și vreau să merg mai departe tot sub această impresie și sub această plăcere de a veni tot timpul între voi.